Dacă ai omorât vreodată o plantă de apartament, asta e pentru tine. Problema s-ar putea să nu fii tu. Unele plante sunt regine ale dramei, dar unele plante, ele supraviețuiesc aproape oricui. Astăzi îți dau pachetul meu de început, ușor și fără stres, pentru plante de apartament nepretențioase. Fă-i un print screen, salvează-l, trimite-l prietenului tău care udă cu vibrații și rugăciuni. Numărul 1, Sansevieria, numită și limba soacrei. Această plantă este cămila plantelor de apartament. Poate sta chiar și săptămâni întregi fără apă. Pune-o în lumină puternică sau lumină slabă. Nu se plânge. Regula mea, udă doar când pământul este uscat complet. Apoi uită de ea. Dacă ești ocupat, călătorești sau uiți, aceasta este planta ta. Numărul 2, Zamioculcas, adică planta zeze. Lumină slabă, nicio problemă. Ai uitat să uzi, din nou te iartă. Frunzele groase, ceroase, stochează apă, așa că mai puțin înseamnă mai mult. Dacă primii 2-3 cm de pământ sunt uscați, atunci udă. Dacă nu, nu te atinge de ea. Numărul 3, Potos. Aceasta crește rapid și se adaptează aproape oriunde. Biroul de la serviciu? Raftul din baie? Potos spune da. Se întinde, se cațără și arată bogat cu efort minim. Lumina puternică, indirectă, o face să explodeze de creștere, dar va tolera și lumina slabă. Udă când frunzele încep să se ofilească ușor. Mesajul text blând al plantei tale. Numărul 4, Aloe vera. Decorativă, sculpturală și chiar utilă. Rupe o frunză. Folosește gelul pentru calmarea minoră a pielii, dar nu uita, unii doar pentru aplicare externă și întotdeauna testează pe o mică porțiune de piele. Liloie iubește lumina puternică și urăște să aibă rădăcinile udii, așa că un amestec de pământ pentru cactuși care se drenează bine și un ghiveci cu găuri de drenaj sunt obligatorii. Coduri rapide de supraviețuire, drenaj în primul rând. Dacă ghiveciul tău nu are gaură, îți pui singur piedică. Mai puțină apă e mai bine decât prea multă. Plantele își pot reveni după ce sunt uscate. Putregaiul? Nu prea. Lumina contează. Dacă poți citi o carte fără lumina aprinsă, majoritatea plantelor ușor de întreținut vor fi bine. Șterge frunzele de praf. Frunze curate înseamnă mai multă fotosinteză și tu mai fericit. Rotește ghiveciul la fiecare 2 săptămâni, astfel încât să crească drept și plin. Bonusuri ușoare. Dacă te simți curajos, planta păianjen. Aceasta produce pui pe care îi poți înmulți gratuit. Crinul păcii. Acesta se ofilește dramatic pentru a cere apă, apoi își revine. Dacă ți s-a ofilit o plantă înainte, stai liniștit, nu ai eșuat. Ai ales doar o divă. Începe cu aceste 4. Sansevieria, Zamioculcas, Pothos, Aloe vera. Respectă regulile simple și lasă plantele să-și facă treaba. Vrei lista completă de plante de apartament ușor de întreținut, cu programe de udare și amestecuri de pământ? Am pus totul într-un singur loc pentru tine. Găsește articolul pe ruki.ro. Urmărește-mă pentru mai multe salvări de plante. Spune pe care o încerci prima și etichetează prietenul care are nevoie de o plantă de început de neomorât.